în timpul alegerilor, fie că vorbim de întâlniri electorale în spații închise, fie că vorbim în spații deschise, vor trebui să poartă obligatoriu mască, absolut, chiar și pe stradă, sigur, dacă vor merge. Da. Că nu trebuie să depășească 50 de persoane, deci am văzut de, da. Nu, dar asta scrie în lege, nu scrie în norme. Este asta în e normele de, de stare de alertă care a fost prelungită de 6-6-8. Cum vor funcționa autoritățile din Brăila? Vor fi la fel de vigilente și cu privire la modul în care partidele și candidații vor face... Da, vă promit. Vor fi chiar mai vigilente. Pentru că dacă tot vor ca să ducă să devină reprezentanții cetățenilor, măcar atâta lucru ar trebui să știe și ei ce trebuie să poartă mască și trebuie să nu depășească numărul de 50. Tot legat de începerea așa. Măcar o lege ar trebui să o citească și ei pe asta pe ultima, că oricum nu citesc prea mult. Dar de unde știți, doamna? Am fost de două ori, am fost atâția ani consilier local și județean, ce Dumnezeu! Îi cunoașteți, a? Ce Dumnezeu! Dar măcar pe diagonal așa citesc? Unii, da. Tot adică unii ce citesc chiar și legea. Adică nu, asta este o chestie, nu este general. Este o chestie, o impresie, așa, mai... Adică nu se vor feri autoritățile vreodată să amendeze politicieni, dacă a, niciun caz. Aici. Vă promit că niciun caz. Da. Nici pe fost prefect? Dacă greșește, cel mai în măsură ca să știe legea este domnul fost prefect, că doar a fost reprezentantul guvernului teritoriului și ar trebui să știe câteva chestii. Bineînțeles. De ce vedeți că s-ar putea să vină înapoi prefect? Acum n-a. Fiecare pasăre, fiecare persoană crede că are de ăsta, de general în rareță, nu? Are bastonul de general în rareță. Asta e. Eu am văzut că vrea să vină la Consiliul Județean, președinte.